Primăvara e timpul schimbărilor în garderobă. De obicei cheltuim mii de lei atunci când cutreierăm molurile din capitală în căutarea celor mai perfecte ținute. Noi venim cu o alternativă tocmai bună de renovare a garderobei. Îți propunem să oferi hainelor a doua șansă. Cum? Să pictezi pe ele, iar Lucia Ost este nimeni decât altcineva care te poate ajuta în realizarea acestui lucru. Aici avem o geacă oversize. Pe ea, de obicei, alegem modelul așa sau pictura în dependență de stilul dumneavoastră. Ce vă place dumneavoastră mai mult? Un stil mai casual. Dacă este o piesă vestimentară de primăvară-toamnă, atunci alegem niște culori mai, să zicem, nu tare aprinse. Pe această geacă eu aș face ceva să vă reprezinte pe dumneavoastră. Noi o să facem desenul cam așa o să fie. Până la costura aceasta, așa va fi mai frumos, va arăta. Ca model, v-aș propune ceva mai abstract, pentru că este totuși o geacă de nim, nu este stil clasic. Acum că avem haina potrivită, începem să o schimbăm la față. Mai întâi noi aplicăm o bază, apoi începem să pictăm cu culori. După ce se finisează desenul, se usucă cam 48 de ore. Noi nu încleiem nimic, noi tot aplicăm cu vopseli. Aici este aplicată o bază și pe această bază fac machetul, da? Și pe această bază eu deja aplic pictură, vopseli, culorile de vopseli. Poate să dureze și o zi, poate să dureze și o săptămână. Că sunt niște etape de uscare, asta cel mai mult timp în ea. Se calcă cu un prosop de bumbac și așa cumva se întărește pictura. Dar se aplică și un lac de protecție, anume pe geacă de nim sau pe încălțăminte. Dacă noi dorim să o spălăm la 30 de grade manual cu detergent lichid, neapărat să fie. El nu se șterge absolut deloc, nu se crapă, nu se întâmplă nimic cu el în timpul cât se poartă. Fiți atenți la hainele pe care le alegeți, pentru că nu toate stofele sunt bune de pictat. Dacă e pufoasă, nu este posibil, pentru că, în primul rând, vopselele nu se îmbibă și nu se primește așa ideal. Ceea ce fac eu, asta se numește customizare, dar dacă noi coasem haina de la zero și o pictăm, se numește personalizare. Deci dumneavoastră doriți, de exemplu, o roche sau un sacou cu un model anumit. Eu vi-l cos și apoi customizez. Nouă ne-a fost puțin un material, de asta am chemat-o pe Lucia în platoul nostru ca să ne arate cum putem să reînnoim hainele. Lucia, bună seara! Bună seara! Ce faci? Păi, am venit la voi cu ce ai venit tu la noi? Să vă prezint o pictură. Ca să înțeleagă toți, asta este haina mea de ieri, care am pătat-o cu aluat, așa că, mă rog, așa sunt eu uneori. Și acum tu vrei să-mi salvezi haina. Da, vreau să dau o nouă viață. Super! Tu vrei să desenezi leoaica asta, care sunt eu, de fapt. O să pictăm o leoaică colorată. Cred că te reprezintă. Corect, mă reprezintă. Ia uite la părul meu. Vezi cum mă reprezintă leoaica? Sunt o adevărată leoaică. Cât fetele se transformă în leoaice, noi cu Vlăduț mergem și ne uităm la camera. Ne vezi, Vlăduț? Uite camera aceea. Și spune tu acum, publicitate. Publicitate.